Bună ziua și bine v-am regăsit! Rolul și sensul vieții. Am să spun totdeauna, nașterea este un dar, iar moartea o certitudine. Iar între cele două evenimente este viața noastră. Pentru ce am venit în această lume? Să judecăm doar partea materială? Ne uităm și putem spune că noi, ca oameni, pe lângă partea materială, mai avem și partea spirituală, sufletul. Vedem că atunci când sufletul pleacă, se desparte de trup, trupul este mort și se întoarce în pământ. Exact cum se spune și în Biblie, din pământ ai venit, în pământ te întorci. Și atunci, în această perioadă scurtă, pentru că viața este scurtă, este ca și cum am privi o frunză. Cum iese primăvara, crește, după care îngălbenește, iar toamna cade și putrezește, transformându-se într-un îngrășământ, intrând înapoi în pământ. Așa este și viața noastră, ca și un vis. Adormim seara, visăm, după care ne trezim. Atâta este viața. Și atunci, pentru ce am venit? Trebuie să existe, folosind și un termen chimic, un echilibru. Degeaba ai bunuri materiale, bani și avuție, dacă nu ai și cealaltă parte, partea sufletească, de care trebuie să avem grijă. Partea sufletească care trebuie să fie într-o armonie cu partea materială, partea trupească. Pentru că atunci când sufletul nu este liniștit, poți să ai toată bogăția de pe lume, că nu stihnește. Vedem aceste lucruri atunci când poate trecem printr-o situație limită, când suntem poate bolnavi. Atunci vedem cât de mici și neînsemnați suntem. Când te gândești, oare mai prins ziua de mâine? Ce bucuros este un om când vede dimineața soarele și spune: sunt bucuros că văd lumina soarelui. În ce poți să măsori acest lucru? În avuție? În bani? În case? În bunuri? În aur? Nu. Aceste lucruri nu poți să le măsori. Tocmai de aceea voi spune mereu, sufletul nu se poate cumpăra cu bani. Sufletul urmează alte legi pe care și trupul ar trebui să le urmeze. Pentru că cel care comandă e partea spirituală, iar cel care execută este partea trupească. Exact ca o mașină. O mașină e frumoasă, e bună, dar cine trebuie să o conducă? Tu, omule. Eu. Dacă nu conduc, peste câtva timp, ruginește și o duc la DCA, la fier, la remat. Așa este și cu viața noastră. Și atunci te întrebi, ce am de făcut eu în această lume? Un om harnic, am spus-o, va fi întotdeauna un om bogat. Trebuie să existe un echilibru. Iar acest echilibru se măsoară în faptele tale. Să respectăm niște legi sfinte care nu poate omul să le modifice în funcție de voința lui.
Aveam de gând să fac o emisiune politică, moralitate și credință, în care să spun că acei politicieni care intră în politică trebuie să aibă o meserie și să respecte, în primul rând, acele 10 porunci. Bine, veți spune, sunt multe legate de partea spirituală. Da, primele 4 sunt chiar legate de Dumnezeu. Dar celelalte, să nu furi, să nu omori, să-ți respecti părinții, să nu dorești răul aproapelui, să nu faci rău aproapelui, să nu gândești rău aproapelui. Și atunci când știi că cineva este peste tine, pentru că vedeți dumneavoastră, atunci când un conducător ajunge într-o funcție, se crede etern. Vedem la el doar cultul personalității. Și mulți dintre noi care am trăit și înainte de 89, vedem că înainte era un cult al personalității al conducătorului suprem, care era Ceaușescu. Acum sunt 1000 de conducători în fiecare comună, în fiecare oraș, care cred că doar ei au dreptate. Să nu-i vadă ceilalți că fac nelegiuiri. Îl interesează omul de rând. Suntem doar un număr. Un număr și contez atunci, în luna aceea de campanie. Când spune, votul tău contează. Ce am făcut pentru tine? Dacă vrei să intri în politică, atunci fă exact cum ai face un hobby. Cum ai trăi din meseria ta și ai face hobby, pictură, artă, poezia. Și atunci altfel vei privi lucrurile. Dar respectă acele legi sfinte, cele 10 porunci. Și vei spune, astăzi ce-am făcut bine? Doamne, Tu ești sus și mă vezi. Eu țin minte că atunci când eram copil, părinții mei îmi spunea să nu iei un măr de la vecinul, să nu furi, cum se spunea. Pentru că te vede Dumnezeu. Nu că nu te vede vecinul, ci te vede Dumnezeu. Să nu vrei rău vecinului, pentru că în sinea ta spui că nu știe, dar te vede Dumnezeu. Asta este foarte important. Iar de a-ți respecta părinții, vedem că acum cei care sunt trecuți de prima tinerețe sunt trași pe linie moartă. Așteaptă să mori ca bugetul pe asigurărilor de sănătate și asigurărilor de stat, pe pensii, să scadă. A venit pandemia, au murit mulți oameni. Cine răspunde? Nimeni, pentru că toți se ascund în legile făcute de ei pentru a-i proteja. Și te întreb, oare sunt fericiți? Cu cât au mai mulți bani, cu atât sunt mai nefericiți. Pentru că v-am spus și o repet, întotdeauna va exista un echilibru între partea materială și partea spirituală. În afară, gardul e frumos, înăuntru totul e praf. Atunci când plângi în fundul curții, chiar dacă ai palate, nu poți măsura acea durere, nici în bogăție, nici în bani. Și îți dorești să mori. Pentru că moartea, m-am spus și o repet, e o certitudine. Și atunci, care este rolul și sensul vieții? În primul rând, să fii un om bun. Să faci lucruri bune. Iar dacă ai făcut la cineva o faptă bună, uită. Uită. Nu aștepta răsplată. Și nici preamărire. Uită. Iar dacă cineva ți-a făcut ție o faptă bună, să nu uiți niciodată. Sunt niște principii. Niște principii sănătoase care trebuie fiecare dintre noi să le facem, să le urmăm. Se apropie Crăciunul.
Ce este Crăciunul? O sărbătoare, în primul rând, spirituală. Am văzut târguri de Crăciun în care partea materială era primordială. Nu aceasta este partea importantă pentru suflet. M-a spus, atunci când te bucuri că vezi lumina soarelui dimineața, cu ce poți să o cumperi? Cu nimic. Toți se așteptau atunci când s-a născut Iisus Hristos să apară pe un cal alb, caleașcă de aur. Nu. A venit modest. Asta trebuie să ne dea de gândit. Pentru că viața nu se rezumă doar la bani. Cum spuneam și eu câteva zile mai înainte. Apusul de soare și sfârșitul drumului nu-l poți măsura cu bani. Cum spunea și poezia, n-ai și tu, nici împăratul, bani să-mi cumpere băiatul. Trăirea spirituală trebuie să fie în armonie cu trăirea trupească. Și toate acestea se pot face într-o armonie, văzând și îndepărtând aceste lucruri create și de multe ori încurajate de om. Lăcomia, dușmânia, ura. Cu cealaltă parte, uitându-ne la cele 10 porunci sfinte, care nu ne poate modifica omul, ca și legea justiției sau, mă rog, restul de legi care sunt în România și în lume. Și vedem ce nedreptăți se întâmplă într-o Europa și într-o lume. Războiul, care este aproape de granițele noastre. Nu poți spune pace, pentru că te cataloghează în fel și chip, că ești pro sau contra. Nu! Primul lucru să fie pacea. Să se așeze toate părțile la masă. Să negocieze 1 an, 2, 3, în perioada aceasta nu mor oameni. Iar timpul le va rezolva pe toate. Vedeți dumneavoastră, fiecare dintre noi am încercat și încercăm să oprim timpul. Nu îl putem opri. Timpul, în schimb, ne poate opri pe noi. Iar oprirea timpului este singura certitudine în această viață, care este moarte. Rolul și sensul vieții. Acum, înainte de Crăciun, să privim cu bunătate, să ne întâlnim cu toții, să nu ne gândim la cadouri supradimensionate. Un gest, un zâmbet, o vorbă contează mai mult decât toată bogăție. Pentru că, exact cum spuneam, atunci când poate ești într-o situație limită și când te gândești, oare mai apuc ziua de mâine? Îți dai seama cât de mic și neînsemnat ești. Și atunci, cu nimic nu vei putea răscumpăra o secundă de viață. Să fim mai buni, să facem fapte bune, să încercăm să avem un echilibru între partea materială și partea spirituală. Pentru că atunci când cele două sunt în echilibru, întotdeauna vom fi niște oameni fericiți. Doamne ajută și să ne vedem cu bine. La revedere!